Nimic din prezent nu va putem să ucidem fiecare dintre ele. Salut băieți și bine ați venit pe canalul meu, numele meu este Alexio și astăzi vom face acel video special de 1000 de abonați. Glumesc, acel video special de 100 de abonați pe care vi l-am promis, cel despre modul meu de gândire. Vreau să vă mulțumesc cu ocazia acestui video pentru că mă susțineți, vă mulțumesc foarte mult. Pentru cei care sunteți noi pe acest canal, vreau să vă spun că eu mă ocup cu fitness-ul. O să găsiți videoclipuri amuzante, videoclipuri cu antrenament, videoclipuri motivaționale, pentru că de asta avem nevoie. Avem nevoie să ne schimbăm modul de gândire pentru a realiza ceea ce ne dorim. Eu prin ceea ce fac îmi trăiesc visul și vreau să vă motivez și pe voi să vă apucați de ceea ce vă doriți. Tot ceea ce vă voi spune în minutele următoare rămâne doar la latitudinea voastră dacă vreți să puneți în practică sau nu. Pe mine aceste lucruri m-au schimbat și m-au ajutat în proiectul pe care l-am astăzi. Vom spune top 5 lucruri pe care trebuie să le schimbi în mentalitate. Haideți să vedem. Numărul 1, trecutul. Noi trebuie să uităm trecutul și să trăim prezentul. Nimic din prezent nu va schimba ceea ce am făcut în trecut. Chiar dacă am fost bagiocoriți, chiar dacă am fost înșelați, chiar dacă am făcut niște alegeri greșite, asta s-a întâmplat în trecut. Nu putem să mai schimbăm nimic și trebuie să ne gândim la prezent, să trăim viața de zi cu zi. Deci, uitați ceea ce s-a întâmplat în trecut, iertați persoanele care v-au făcut rău, și încercați să creați o viață mai bună. Nu să stați în fiecare zi să vă gândiți la trecut. Nu vă gândiți la cum erați acum 10 ani, la cum erați acum 5 ani. Gândiți-vă la ceea ce vreți să faceți și bucurați-vă de viață. Asta este cel mai important. Bucurați-vă de prezent. Numărul 2. Părerile personale. De fiecare dată când intră cineva într-o încăpere sau vezi pe cineva, îți creezi o părere personală care nu reflectă realitatea. Nu ai de unde să știi cum este acea persoană. Nu te mai gândi la altcineva. Gândește-te doar la tine și fă doar ceea ce vrei tu. Asta este tot ceea ce contează. Contează ce vrei să ajungi tu, ce vrei să faci tu. Asta contează cel mai mult. Pentru că atunci când îți creezi o părere despre cealaltă persoană, faci ceva în imaginația ta. Nu reflectă realitatea, trebuie să te ancorezi în realitate. Mai există o problemă când noi ne facem o părere personală despre cum ne privește cineva. Noi ne creăm iarăși în imaginație părerea lor despre noi. Ceea ce înseamnă că noi avem acea părere despre noi. Este greu de crezut, dar asta este. Poate că cineva se uită la noi din alt gând, poate că ar vrea să vorbească cu noi și e teamă, poate că îi place de noi. Dar noi ne creăm o părere falsă. Trebuie să tăiem aceste păreri și să ne vedem de treaba noastră. Dacă vrem să vorbim cu cineva, putem să o facem. Dar nu să ne creăm părere dinainte despre acea persoană. În minte trebuie să te gândești doar la persoana ta. Numărul 3. Pozitivism. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că trebuie să gândești mereu pozitiv. Chit că se întâmplă ceva nasol, tu trebuie să te gândești pozitiv. Trebuie să gândești că se poate repara acel lucru sau așa a fost să fie, nu ai ce să schimbi. Nu trebuie să te ancorezi în negativ. Tu când gândești pozitiv, atragi același tip de persoane. O să vezi că dacă vei gândi așa, vei începe să atragi persoanele care se simt în largul lor lângă tine. Adică, dacă eu sunt fericit tot timpul, dacă eu sunt pozitiv tot timpul, zâmbesc tot timpul, mereu voi atrage același tip de persoane care mă vor ajuta. Dacă încep să mă gândesc negativ și încerc să mă plâng de lucruri, voi găsi aceleași persoane în jurul meu.
De ce se întâmplă lucrul ăsta? Este pur și simplu legea atracției. Ceea ce gândești, ceea ce spui, ceea ce faci, trage același tip de lucruri lângă tine. De asta toată lumea îți spune să gândești pozitiv. Este foarte greu. Trebuie să ai un mindset controlat. Trebuie să lucrezi la mindset-ul tău pentru a reuși să gândești pozitiv. Încearcă să gândești o săptămână pozitiv și o să vezi că totul se va schimba. O să scapi de stresul banilor și stresul chiriei sau facturilor, stresul tuturor lucrurilor. De ce? Pentru că trebuie să îți dai seama că banii sunt făcuți să circule. Cu ei poți să cumperi orice. Dacă ai puțini și vrei să faci mai mulți, poți să faci. Dacă chiar asta îți dorești, poți să te duci să muncești part-time în altă parte, full-time în altă parte, poți să faci orice. Peste 2 ani vei fi bogat. Dacă tu faci asta constant și pui bani deoparte, vei fi bogat. Dar nu asta e esența. Dacă asta își dorește fiecare, atunci poți să facă. Esența este să fii fericit. De asta îți spun să gândești pozitiv, pentru că trebuie să fii fericit. Numărul 4, o să punem visuri / proiecte. Fiecare dintre noi are un proiect, fiecare dintre noi își dorește câte ceva. Noi, în capul nostru, ne facem diferite proiecte, diferite vise și putem să le ucidem instant pe toate. Putem să ucidem fiecare dintre ele doar în capul nostru. Ne-am creat unul, l-am ucis. Ne-am creat 1000, instant le radem pe toate. De ce? Pentru că ne e teamă. Dacă ai un vis, pune-l la încercare. Când vei începe și vei munci pentru acel vis, o să vezi că totul este posibil. Dacă ai tot mindset-ul setat, dacă gândești pozitiv și dacă vezi că lucrurile curg într-o manieră bună, să-i spunem, atunci vei fi invincibil. Încearcă să-ți setezi un gol peste 2 ani să fac acel lucru. Nu trebuie să te dai bătut din prima, pentru că nu vei ști niciodată unde o să ajungi. Asta este cel mai important. Trebuie să-ți iei ani de zile ca timp, pentru că nu ai cum să construiești ceva peste noapte. Nu ai cum să faci chestia asta. Numărul 5. Investește timp la fel. Ce înseamnă asta? O să vă spun o scurtă povestioară. Eu de curând am avut un crash. Bună, Alexandra! Nu cred că te uiți la video, deci e bine. De curând am avut un crash pentru o persoană și inima îmi bătea foarte tare, nu puteam să mă mai gândesc la proiect. Aș fi vrut să stau tot timpul cu acea persoană, dar ceva s-a întâmplat. Adică s-a întâmplat ca eu să-mi doresc, iar persoana respectivă să nu-și dorească la fel de mult cât îmi doresc eu. Ceea ce am învățat din relațiile precedente, să investesc timp la fel cât și persoana respectivă investește în mine. Dacă persoana respectivă nu-și dorește să aibă ceva cu mine, eu nu pot să o oblig. Înțelegeți la ce mă refer? Nu investi niciodată timp mai mult în acea persoană dacă ea nu investește timp în tine. Asta este cel mai important. Pentru că timpul este cel mai prețios lucru. Nu poți să-l cumperi cu nimic. Poți să treci peste ani de zile fără să faci nimic. Ceea ce mi s-a întâmplat și mie. De asta încerc să vă sfătuiesc și să vă gândiți la ceea ce vă doriți. În proiectele voastre se poate întâmpla chestia asta. Se poate întâmpla ca voi să plăceți pe cineva și să aveți un moment de rătăcire. Doar că aici trebuie să fii puțin lucid. Pentru că, ok, inima îți bate foarte tare. Dar
dacă persoana aia nu este, cum să spun eu, nu este interesată de tine, înseamnă că nu ai ce să faci. Nu poți obliga pe cineva să te placă. Și asta trebuie să știi. Acest lucru se poate spune și despre prieteni. Nu investi timp în persoanele care nu investesc timp în tine. Trebuie să aveți foarte mare grijă cu asta, pentru că eu în trecut nu am avut și chit că îmi plăceau persoanele respective, încercam mai mult și încercam mai mult și încercam mai mult, cu toate că ele nu mă plăceau. Nu ai cum să te placă toată lumea. Nu poți să faci acest lucru. Acest punct este ultimul. Nu regret nimic din ce am făcut până acum în viață. Asta a fost. Așa am ales să fac. Nu am ce să mai dau înapoi. Și trebuie să înțelegeți că nu trebuie să regretați nimic, chiar dacă întâlniți persoane. Pentru că, de exemplu, ceea ce mi s-a arătat mie este că eu încă mai pot să mai simt ceva pentru persoane, pentru fete mă refer. Nu mai simțisem de mult acest crush, această strălucire și acest lucru m-a readus la viață. Simt că pot să mai întâlnesc persoane care să-mi placă. Noi ne revedem data viitoare, iar până atunci nu uitați, nu vă temeți niciodată de respingere, temeți-vă de regret. See you.